Salutare pescari! Doar două monturi folosesc eu în pescuitul meu la crap. Haideți să vă arăt despre ce e vorba. Și apropo, pentru cei care nu mă cunosc, mă numesc Șerban Ionuț, sunt un pescar cu peste 10 ani de experiență în pescuitul la crap și bine ați venit pe canalul meu. M-am gândit să fac un videoclip în care să povestesc despre experiențele mele în pescuit pentru pescarii începători și pentru cei avansați, nu neapărat numai pentru cei începători. Acest videoclip este un prim videoclip care va face parte dintr-o serie de videoclipuri în care voi prezenta experiențele mele în pescuitul la crap și ceea ce folosesc eu. Așa că acest prim videoclip se numește Doar două monturi. Să vă arăt despre ce monturi vorbesc. Acum, trebuie să înțelegeți foarte bine că monturile acestea care le folosesc, ele sunt folosite în momentul în care circumstanțele îmi spun să folosesc monturile respective. Vă dau următorul exemplu. Dacă doresc să prind pești mulți și dacă în fața mea nu se găsesc mulți pești mici, atunci voi folosi o montură suplă, să zicem așa, și cu aceasta voi începe. Haideți să vă arăt ce echipament folosesc și ce fel de componente folosesc. Sunt câteva componente de la anumite firme, dar voi puteți să folosiți firmele voastre care voi considerați că vă plac cel mai mult. Așa că vom începe prin a lega o montură. Această montură suplă folosește un cârlig de tip curve shank de dimensiunea 6. Folosesc un fir suplu. Acesta este Z-Fish Scorpion, dar după cum spuneam puteți să folosiți ce fir considerați voi de cuvință. O să am nevoie de o croșetă, de o foarfecă și în general pentru această montură prefer să folosesc critic echilibrate. Acestea sunt niște boilesuri critic echilibrate de la Mascobait sau puteți să folosiți boilesurile care vă plac vouă, pentru că în general o folosesc cu un săculeț solubil. Și haideți să începem să legăm montura. Deci am creat o buclă simplă. Este important prima dată să introduceți boilesuri ca să puteți să faceți o ajustare a lungimii firului de păr în funcție de boilesul care îl folosiți. Și voi lua un opritor. Puteți să folosiți o bucată de lemn sau opritoare din acestea care se găsesc iarăși în comerț. Și îl voi introduce în boiles. Cam aceasta este prima parte. Voi lua o bucată de fir textil, aproximativ 20-25 de centimetri. Întotdeauna introduceți textilul înspre vârful acului, adică prin ochet înspre vârful acului. Și acum aici vom ajusta firul de păr. Firul de păr ar trebui să rămână în jur de jumătate de centimetru, 5 mm, dacă mișc cârligul în așa fel încât să nu îmi atingă boilesul. Nu este corect așa, pentru că cârligul nu va mai avea joc în momentul în care peștele preia și absorbe momeala voastră și nu este bine nici așa, pentru că atunci există șansa cârligul să nu ajungă în gura peștelui. Deci, din experiența mea, în jur de jumătate de centimetru lăsați loc de joacă. Asta în mod evident dacă cârligul este corelat cu dimensiunea boilesului. Și acum, voi începe să matisez. Nu contează direcția în care faceți matisarea, dar contează să matisați până în dreptul vârfului cârligului. Uitați-vă, până în dreptul vârfului cârligului, da? Bun, și după ce am ajuns în dreptul vârfului cârligului, mai matisez de 2 ori după firul de păr. Adică aici, după asta, astea sunt parteneriile de fir de păr, mai matisez de 2 ori pentru a crea un unghi mai agresiv de ieșire a firului de păr față de boiles. După care mai matisez de 2 ori ca să asigur și introduc tot în aceeași direcție înspre vârf. Cam așa ar arăta cârligul legat. Acum, dacă folosiți agrafe rapide, în capăt veți face o buclă, dar de data aceasta nu va fi o buclă simplă, ci va fi o buclă dublă. Adică, ce înseamnă asta? Punem materialul sau firul textil, mai bine spus, îl punem în două, după care formăm o buclă și bucla aceasta o țin aici și o întorc odată. De-aia zice buclă dublă, pentru că este un nod dublu și eu introduc acum bucla prin intermediul de celelalte bucle create. Când strâng, vă oferă o buclă sigură care nu se va desface. Este important la bucla finală să faceți un nod dublu și la boiles, din punctul meu de vedere, nu trebuie un nod dublu, pentru că
pentru că pe bucla finală există forță. Pentru a o strânge, eu folosesc această croșetă, care e puțin mai groasă aici în partea de jos, și prind de boiles și de cârlig și trag. Aceasta ar fi prima montură. Un cârlig de 6 face ca această montură să fie suplă și numai bună în momentul în care peștii sunt mai suspicios sau nu doriți capturi așa de mari. Și acum haideți să trecem la a doua montură. A doua montură se bazează pe un fir fluorocarbon 0,40 de la Extracarp. Și pe acest fir voi crea o buclă simplă. Umectez puțin, aici este important să umectați. La fel iau în jur de 20-25 de centimetri de fir. După care de data aceasta voi folosi un cârlig ciod. Ciod înseamnă cârlig cu ochiul împins spre exterior. În cazul acesta este vorba de un cârlig de la Z-Fish ciod D4. Și înainte de a lega cârligul cu firul, voi introduce boilesul. Folosesc pentru a-l opri tot așa un opritor. Fiind boilesul mai uscat, o să intre mai greu opritorul, îl ajut puțin cu degetul să intre și trag în același timp. Și acum la fel, când introducem firul, venim din spate înspre vârful cârligului. Și același principiu care l-am folosit și dincolo, în jur de jumătate de centimetru las loc de joacă cârligului pe fluorocarbon. Și la fel ca și la cealaltă montură, matisăm până în dreptul vârfului cârligului. Puteți chiar să depășiți puțin, pentru că în momentul în care se strânge matisarea o să observați că ea coboară puțin mai jos. Nu mai dau în spatele boilesului de data aceasta, introduc înapoi. Deși a zice că e mai agresivă montura, am observat că nu agață la fel de bine dacă dăm prin spate. Cam așa arată matisarea. Sunt atent ca firul de păr să iasă exact în spatele cârligului. Și acum, la dimensiunea dorită, eu tot așa în jur de 15-20 de centimetri, creăm tot așa o buclă dublă, adică îndoim în două firul, creăm o buclă pe care o învârtim și prin ea introducem firul. Uitați, așa ceva iese, asta e o buclă dublă. Umectăm, tăiem firul în exces. Și cam aceasta este a doua montură pe care o folosesc în momentul în care vreau să fac selecție. Mi se pare că am prea mulți pești în față, simt că montura este deranjată și de alți pești sau doresc să prind ceva exemplare mai mari. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Abonați-vă pentru a afla și alte videoclipuri, pentru a vedea și alte videoclipuri care vă oferă informații despre pescuitul la crap și cum abordez eu lucrurile. Și fire întinse, să ne vedem cu bine pe baltă. Salutare!